și mă miluiește. Doamne, dihnește cu drepții pe vărmiții robii Tăi, pe aceștia ce sunt la Tine, acolo unde este locașul celor ce se veselesc și glasul crasei bucurii, învrednicește Hristos să gândească slava Ta cea de negrăit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Locaș prea curat biserică, într totul fără prihană, chipul prea stâlop, pe ciorel de sfințenie, pe Tine frumusețea lui Iacov, care stă tânăr. Doamne, dihnește cu drepții pe dormiții robii Tăi. Învrednicește, Doamne, de viața cea cerească și de împărăția darurilor pe credincioși și robii Tăi și adormiți, pentru dezlegare de păcate. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Tărie și cântare și mântuire s-a făcut celor pierduți, cel ce s-a născut din Tine, Stăpân al lumii, care a scos din porțile iadului pe cei ce cu credință te fericesc pe Tine. Doamne, dihnește cu drepții pe dormiții robii Tăi. Te deveni cu slava Ta cea de necrăit, în timpul pricoșător să crești toată lumea. Binevăiește izbăvitor de să te întâmpine cu bucurie, pe noi credincioși și robii Tăi, pe care îi toate pe pământ. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În pământ ne-am întors călcând porunca cea sfântă a lui Dumnezeu, iar în binefecioară la cer de pe pământ ne-am înălțat, scuturând de stricăciunea morții. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, Dumnezeu nostru, și Ție slavă înălțăm împreună, Ți-o vorbește cu Tatăl Părinte, prea Sfântului și Bunului de viață, Rugătorului Iisus, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să ierte. El va fi sufletul meu și de pânăluna și judecățile Tale, împărășită mie, rătăcită ca o oaie pierdută, caută spre robii Tăi, pentru lucile Tale nu le-am uitat. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale, ceata sfinților, a platisorul vieții și râșa raiului, să află și o calea prin pocăință. Eu sunt toaia cea pierdută, cheamă Mântuitorile și mă mântuiește. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robii Tăi și așează rai între cetele sfinților Tăi, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc pe adormiții robii Tăi. Odihnește trecându-ne toate greșelile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu spre mântuirea tuturor. În neamul omenesc afla mântuire prin Tine, și noi să aflăm rai născătoare de Dumnezeu, curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, Zorinca, Ioan, Mircea, Marinel, Ioan, Iliana, Nelu, Viorel, Trafila, Floarea, Flore, Freda, Nelu, Iuliana, Cornelia, Carolina, Ioan, Melian, Arghil, Regina și Veronica, și pentru casă li se ierte lor,
toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeul nostru să așeze sufletele lor de drept și se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeului nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne miluiește. Care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dăruit viață lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor Tăi, Zorica, Ioan, Mircea, Marinel, Ioan, Iliana, Nel, Fiorel, Rahila, Floarea, Flore, Freda, Nel, Iuliana, Cornelia, Carolina, Ioan, Meliana, Arghil, Regina și Veronica, în loc luminat, în loc verdeață, nu de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea, susținarea. Și orice greșeală ce-au săvârșit ei cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor. Că nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur ești, fără de păcat. Dreptatea Ta este toate înviat, cuvântul Tău este adevărul. Că Tu ești învierea și viața și odihna, adormicilor robilor Tăi aici, pomeniți Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm împreună celui fără de început al Tău, Părinte, Preasfântului și Bunului de viață, Văgătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să ierte. Adevărate și fecioare sfântate și viața aceasta este lumea și vis. Gândește-te de tămăcheană, recunoaște Scriptura, se dobândim lumea, căci gravă ne sfătășuim, unde împreună sunt împărații și săracii, pentru aceasta. Că asta mă filmează în casă. Câte le dai, mă? Alea 5? Dar cât ești într-o lată? 9. 9, nu. 9 sunt o lată. Vezi ce la ascultă, cum de ce ăla ce marșandul de uite că după el. Da?